Hello, hello, aici avem mărul Star Crimson. De fapt, avem doi meri Star Crimson. Aici avem unul și al doilea acolo. Avem rod frumos pe el. Uitați calibru de măr. În momentul de față. Dar și aici în interior cât sunt de mari. Și aici o să mai trebuiască să dau jos din ei. Dar am zis că mai stau un pic. Așa. Și din coace tot Star Crimson. Pe acesta nu am așa multe mere. Sunt foarte mari. În schimb, lângă pumnul meu, cam jumătate. Cam atât despre Star Crimson. Sănătate și numai bine.